crazy, go. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. M-am decis să încep și o breaslă numită Breasla Pădurarilor. Suntem aici alături de Sergiu Andrei. Hai să mă băieți. O să aveți canalul lui în descriere, este un băiat super, face o treabă genială pe YouTube, dar din păcate are doar 360 de abonați. Așa că hai cu 400 la el și cu 300 la mine. Și eu zic să-i dăm drumul la treabă, să nu mai lungim. Nu uitați de like și de subscribe la ambele canale. Corect, corect. Sper să vă placă acest prim episod, deoarece va urma o serie întreagă de Minecraft. La 15 like-uri la mine și 25 la Da. Sergiu, la acest clip, la primul, o să apară și al doilea din serie, iar dacă nu se strâng, o să încetăm desigur cu seria, fiindcă prin dislike-uri sau fără să dați like ne arătați că nu vă place seria. Da, exact. De început o să mergem să luăm câte puțin lemn și eu și Sergiu, ca să ne facem și noi acolo câteva unelte. Ok, hai că mă duc eu la alt copac. Ok. Mi-am luat full damage. Nu cred că o să Da, facem eu mă clipuri pun în... mai lungi de 20 de minute. Da. Să sperăm. Preferăm să ne lăsați în secțiunea de comentarii cum ați vrea voi să fie clipurile. Sub 20 de minute sau mai lungi. Da, după preferințele dumneavoastră. La plural, nu e genul meu, Da. dar aia e, nu? Noi cam trebuie mâncare, fiindcă eu sunt cu viața, cu HP-ul cam Da. scăzut. Câte lemn ai? Eu am Și eu mi-am luat puțin full damage. 11 bucăți de lemn. Eu am 4 și 2 bețe. Ok. Am auzit o oaie. Hai că fac eu uneltele. Ok. Am un stack de... Stai cum am pierdut de tine. Asta cred că e, da, e mină. Au. Deja vin schelezi din aia. După mine. Eu fac un târnăcop să-mi iau ceva piatră, ca să facem unelte mai bune din început. Da. Să ne chinuim cu cele din lemn. Munte. Ca să știi. Ok. Să încercăm să nu ne pierdem. Unde ești? Să sperăm. Sunt aici așa la muntele ăsta. Care munte mai exact? Așa, un pic. Ai ceva de mâncare? Să fac niște Fiindcă sanduri să-mi fac. hunger bar-ul e scăzut. Mă vezi unde sunt eu? Nu. Sunt pe câmpia Imediat asta, stai așa. întinsă aproape de locul de spam. E un crafting table acolo ca să orientez mai ușor. Mam, eu sunt la muntele ăsta. Uite, am găsit Ăla nou. cu zăpadă? Nu, e totul făcut din piatră. Ok. Cred că știu unde ești. Să sperăm. Cam câtă piatră să strâng ca să ne ajungă la amândoi de unelte? 40? Fiindcă ne trebuie și furnale. Da. Ok, las găina asta în pace. Să fac niște Încerc să strângi scule puțină mai mâncare, bune. eu vin cu uneltele, tu ia mâncarea, fiindcă o să avem nevoie. Fac eu furnale ca să o prăjim. Ok. Avem nevoie de bețe, parcă pentru... Da, Am eu ok. bețe, am eu bețe. Am 6, dar am destul Am și eu. oak planks. Ok, am nevoie de un târnacop. Așa. Iau exact 40 de bucăți de piatră, nu? Da. Eu zic că ajung. Ok. Acolo niște... Niște piatră. Cred că am făcut 2 topoare. Bun. Un târnăcop.
Văd și niște carboni. Am făcut din greșeală 3 topoare. Da, nu-i problemă. Acum sper că nu ne-am pierdut unul de altul. Da. Știi unde e locul de spam? Zic, știi unde e locul de spam? Da, nu cred. Cred. Oricum o să încerc să-l găsesc. Să mă duc înapoi pe unde am fost. Da. Să încercăm de data asta să nu ne mai pierdem, fiindcă e destul de nasol. Am numărat o oaie. Vine noaptea. Da. Hai să ne... Hai că fac eu repede un fel de casă într-un munte, fiindcă... Da. Ok. Biles. Mai găsit? Cărbune. Da, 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 te-am auzit. Nu zic, mai Bine să găsit. scrii. A, nu. Deocamdată. Dă-te pe la Stai că mine vin atunci. acum. Ușor, ușor. Hmm? Dă-te pe la mine. Ok. Vine rapid. Hai că să fie mai rapid. Da. Ok. Ok, aici. Gata. Stai. Bănuiesc că asta e casa, nu? Da, putem numi și casă. Asta o să fie Uh. cea de început. Ok, ia. Ai tu crafting table pe aici în zonă? Îl am la mine în inventar, stai așa. Ok, am și unul. Așa să fac și asta. Stai că vreau să fac ceva. Ok. Da, niște cărbune aș vrea să fac. O să pun un pic la prăjit lemn cu lemn. Ok. Ai tu să facem o... Din ce trebuia? Din 6 bucăți de scândură, cred. Gata, am făcut-o. Am făcut-o. Ok. Poftim, pune tu. Fă-te un pic gaură cât mai sap eu pe aici. Imediat o secundă. Mm. Hai că fac eu imediat 2 torțe sau fac 8 de fapt. Bun. Așa. Am făcut și eu, dar nu e problemă. Da. Pui tu ușa? O fac în direcția asta, da? Da, fix pe mijloc. Uite, stai, exact aici. Ok. Asta o să fie baza noastră de început. Înțeles? Din câte puteți vedea, suntem un pic mai novi. Cu ce trebuie. Astea pe aici, ouăle. Nici nu știu dacă pot să fac ceva cu ouăle. Momentan ține-le, fiindcă o să ne ajute Da. ba la fermă, ba la înțelegi. Ok. Hai să lărgim un pic baza. Să facem cât de mare putem. Imediat. Putem Aud un zon. torțe. Uite, am găsit puțin iron. Nu e problemă. Deja am filmat aproape 1 minute. Bun, bun. Mamă, cât iron am aici. Noastră. Și fiindcă, na, nu joc de foarte mult timp pe PC eu. Am mai jucat înainte pe laptop. Am 9 bucăți de iron. Ok. Bun, chiar. Hai să dau un topor. Ia. Uh, Fără din asta, cum spuneam. Ai ceva de mâncare? Eu am pus acum 2 bucăți de carne la prăjit.
N-am. Câte aripi are la Hunger Bar? Eu am 3 din 10. 8. A, îți merge What? și 20, nu? Da. Sper să nu mod foarte încet, fiindcă am tendința să mă îndepărtez de microfon. Nu știu exact de ce, dar da. Da. O să le mănânc eu, fiindcă doar să 20 cum o fac atât de timp. Da, nu e problemă. Ok. Am făcut Ce 8 faci în aproape. Am să fie de rezervă. Ok, perfect. Mai încolo. Bine, mergem să tăiem Gata. puțin copaci? Să ne facem un Da, lemn? obligatoriu. Avem nevoie. Avem nevoie de mult lemn. Să nu uiți Da. gen să știm mereu unde e casa. Am mutat furnalele și o să mut și crafting table-ul. Da. Perfect. S-a făcut și ironul, dar momentan o să lăsăm într-un chest, nu? Bun. Hai că fac eu. Fac un double chest? Da. S-ar putea să ne trebuiască la un moment dat. Am făcut un chest mare. Bun. O să las aici tot ce nu folosim. Ce ai în inventar și nu folosești, poți să lași acolo. Să mai fac câteva bețe. Ok. Cazul. Da, pământul lăs. Nu știu, cred că îl voi ține. Vrei sabie? Ia o sabie. Eu nu mi-am făcut. Stai cu el imediat. Bețele le las. De fapt, Mai e până la 3000 de zile. stai așa, am las 2 bețe acolo. Dacă Să e, fac un hai să topor. De mergem fapt, uite tu aici. bază, să o facem egală. Da. Ok. O să mai filmăm cred că vreo 2-3 minute, fiindcă deja Fac sunt puțin vreo 12 minute curățenie. filmat. Filmate. Facem mai lung de 15 minute? Putem facem de vreo 20 de minute, Ok. dar așa ca de început, nu știu. Vom lăsa oamenii de pe această comunitate să vedem ce spun ei. Ok. De început să facem fix de 20. Îți place? Nu, ajunge, nu mai să pe acolo. Stai așa. Da, nu vrei, dar... Ai vreo întâlnă cop? Da. Stai așa. Uite aici. Mersi. N-ai pentru ce? Oricum, noi o să mai jucăm puțin și off camera. Da. Să sperăm că vom reuși să facem un progres destul de mare, Da. Fiindcă având în vedere ar fi că... prea plictisitor să stăm câte 10 minute filmând când tăiem copaci Da. sau când minăm, când mergem să luăm cobblestone. Ar fi mult prea plictisitor Da. pentru voi. Așa că preferăm să punem ce mai interesant, adică ne facem casa, înțelegeți, nu? Da. Perfect. Nu știu dacă mă aud destul de tare sau prea încet. Nu am microfon, trebuie să menționez. Am microfonul integrat al căștilor. Deci, Pentru primul episod nu știu dacă... e destul de ok, Am că învățat de acum destul ne de bine. obișnuim, înțelegeți voi. Nu aveți așteptări Da. atât de mari din prima serie, din primul episod, fiindcă nu avem de unde să știm cum se aude și este, asta o să vedem la edit. Da. Cred că ar trebui să facem rost de niște paturi. Da, eu am o bucată de lână, să mergem să... Hai că deja se face zi, hai să ieșim, Imediat vin și eu. să batem niște mouă.
Astea sunt flori. Oh, stai, așa, mi-am aruncat una copă. Cam deștept. Mamă, am găsit două. Hmm? Am găsit două. Bun, Deja deci avem... eu. Enderman. Nu tragi din el. Hai să Uite și facem găini. găinile. Ai profil loc. Ok. Și ouăle Chiar văd. bune. Putem face plăcută din dovleac cu ouă. Și poate și pui de găină. Din nou. Ok, hai că am reușit. Nu știu. Mergi double jump-ul. Un munte. Da. Bă, vezi, cam atât și cu acest episod. Dacă mai vreți noi episoade, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Zeni și ne revedem data viitoare. Pa, pa!